procesul verbal, vă rog să completați prezența comisiei după componență. Vom da citire ordinii de zi propuse de către domnul primar pentru ședința din 22 aprilie și o să supunem spre avizare fiecare proiect. Domnul secretar va nota fiecare proiect cu numărul de voturi pro sau contra și dacă în urma propunerii, înainte de supunere la vot, dacă aveți obiecțiuni de făcut, vă rog să le faceți, vă fiți consemnate. Obiectivul. Amendamente, cine are de propus, trebuie să le propună conform legii, ordonanță 57 din 2019, în formularul standard, propus de către minister. Eu am adus aici un formular standard de amendament, exact cum trebuie întocmit. El, conform legii, trebuie depus la secretarul primăriei, la doamna Cătălina, în termen de 5 zile de la primire. Acest amendament ajunge la comisia căreia îi se adresează, se discută în comisia respectivă, primește sau nu primește aviz favorabil, pe care îl înaintează apoi spre dezbatere în Consiliul Local. Având în vedere că termenul a expirat, nu cred că există dintre dumneavoastră cineva care are depus un amendament la un proiect al ordinei de zi. Eu întreb dacă este cineva care vrea să depună un amendament. Nu este ordinea. Vă rog să considerați că nu există niciun membru al comisiei care dorește să depună un amendament la niciun punct al ordinei de zi. Al comisiei nu dorește să depună amendament la niciun punct al ordinei de zi. Primul punct al ordinei de zi, eu o să rămân cu masca de obligatorie, este așa. Primul proiect de care îl supun dumneavoastră, nu al ordinei de zi, este proiectul de hotărâre privind aprobarea închirierii prin licitație publică a unui imobil în suprafață de 292 de metri, aparținând domeniului public al Comunului Grătăceni, situat în cartierul de blocuri. Întrebarea mea este dacă ați studiat documentele trimise și dacă aveți obiecțiuni. Nu sunt obiecțiuni, vă rog să consemnați că la punctul 2 al ordinei de zi nu sunt obiecțiuni și supun spre vot avizul favorabil a acestui proiect. Cine este pentru? Mulțumesc! Deci, supus la vot, proiectul primește aviz favorabil în unanimitate. Deci aviz favorabil? În unanimitate. La punctul 3 al ordinei de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii prin licitație publică a clădirii în suprafață construită de 12 metri pătrați, dezafectată, în care se află pompa de apă în punctul cetățuia. Întreb din nou dacă ați studiat documentația trimisă de secretar, dacă sunt obiecțiuni, nu sunt. Sunt obiecțiuni. Vreau să vă întreb dacă puteți să ne explicați că sigur dumneavoastră știți mai bine unde e punctul ăsta. Aici, în spate, la cetățuie. Aici, în spate, la cetățuie. Bine. Știți unde a fost Târguvei? Știți unde a fost pompa de apă pe vremea cea pe urmă? Ok, gata. Aia. Eu nu le știu după de unde e cetățuie. Deci unde a fost, captarea de apă, de fapt, cea de sus, la pompa a fost. Fostul cea pe urmă. Care acolo nu-i nimeni. Eu sunt mai tânăr, nu le știu după de unde. Nu-i nimic. Cât sunt capabil să vă răspund, vă răspund. Mulțumesc. Bun, deci supun la vot avizul favorabil al punctului 3 al ordinii de zi. Cine este pentru? Mulțumesc. Deci, consemnați că punctul 3 al ordinii de zi primește aviz favorabil în unanimitate. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind indexarea impozitelor și taxelor locale de anul 2022 la Comuna Rătăcini. Cred că ați citit, cred că știți despre ce este vorba, nu intră în amănunte, dacă aveți întrebări, nu, atunci supun la vot spre a aviza favorabil și acest punct, proiect al ordinei de zi, numărul 4. Cine este pentru? Mulțumesc! Consemnați, vă rog, că și proiectul de la punctul 4 primește aviz favorabil.
Trecem la punctul 5 al ordinii de zi. Și vă atenționez că este cel mai important. Și anume, proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local al Comunii Rătăciuni și a listei obiectivelor de investiții în anul 21, inițiată primar. Aici am, eu, unul, am stat foarte atent pe fiecare domeniu. Trebuie să știți că, din informațiile pe care le-am luat de la contabilitatea primăriei, am înțeles că avem în bani vechi aproape 16 miliarde mai puțin alocați. E o sumă mare față de anul trecut. Atenție, 16 miliarde mai puțin față de 2020. În limita banilor pe care ne-au fost repartizați, domnul primar a încercat să acopere investițiile fundamentale începute. E logic ca să începem o investiție și tot și terminăm, să nu o lăsăm în coadă de pește. Apoi am observat că cu foarte mare atenție s-a plecat asupra problemelor urgente, că sunt câteva probleme foarte urgente, și avem și proiecte de viitor. Unul din ele, vă spun, știți foarte bine că trebuie să implementăm și noi odată gazul ăsta metan în Rătăciun, că suntem cam ultimii din zona. Deci, structurat acest buget are trei trunchiuri foarte bine, foarte bine definite și le acoperă în limita posibilităților financiare de care dispune bugetul comun. De la culte, învățământ, școală, asfaltări, dotări, dezvoltări, grijă față de cetățeni, pentru că dacă s-au puterat acolo sunt niște bani dați pentru oprirea acestor inundații catastrofale care se fac acolo, cum se cheamă, în Broșteni sus și la Răpătac. Trebuie să ajutăm oamenii, trebuie să facem orice e posibil, de la început să nu mai lăsăm să mai întâmple inundații de care au fost. Eu, unul, vă propun cu foarte mare seriozitate și cu foarte mare responsabilitate să avizăm favorabil acest buget, pentru că în limita financiară propusă și acordată Comunii Rătăciuni, cred că este o strategie bine gândită pentru anul 2021. Vă rog pe dumneavoastră dacă aveți intervenții la acest punct al ordinei de zi. Dacă îmi permiteți, vă rog să consemnați. Domnul Istov. Vreau să salut și eu. Am văzut prins în buget începerea studiilor pentru studii totul și geul pentru școala de fundul Rătăciun. Da, da. Îmi cer scuze că intervin. Vă rog să completați că fiecare școală, dacă sunteți atent, are investiții. Eu fiind reprezentant mai multe fundul Rătăciun. Vreau să salut acest lucru, plus reparațiile de la acoperiți unde s-au alocat sumele necesare pentru școala nouă. Și acest bun teren de fotbal, care am solicitat anumite informații pentru a vedea unde s-a gândit amplasarea și așa mai departe, dar vreau să consemneze că salut și sunt bucuros că aceste lucruri apar prinse în buget pentru anul acesta. Pe lângă două, trei lucruri minore care au fost deja discutate și sperăm că la rectificare să le poată prinde și pe acelea. Dar acestea sunt foarte importante, mai ales demararea studiilor și expertizelor necesare pentru a vedea exact în ce stadiu putem să suntem de fapt cu școala de la fundul Rătăciun și cât de repede putem să o facem una modernă și eventual să înlocuiască și ce mai avem acum lucrurile pe acolo, copiii care învață în diverse clase și mai puțin închise. Da, atât am avut. În rest, cu celelalte linii bugetare, sunt proiecte care deja le-am votat pe bugetul trecut, sunt lucruri care se continuă. Într-adevăr, și eu mi-aș fi dorit mult mai multe, dar cum ați precizat, a fost alocarea asta mică de buget și chiar dacă ne dorim multe lucruri, important e că trebuie să le continuăm pe cele care am început,
pentru că n-ai da, altfel. Și cele noi care s-au înființat pentru anul acesta și probabil unele dintre ele vor continua și anul viitor, e bine că au finanțare și că se pot demara. Este vorba de școala care a fost începută, care pe fundație sau reparație numai la școală? Nu, este specifică. Deci avem la școala funduri Crăciunului. Școala veche, cum spune, nu veche. Da, vei, școala veche. Școala de dincolo de biserică, din spate. Aia e școala nouă. Da. Școala nouă, bun. Da. La școala nouă, acum, se termină acoperișul. Asta de deprins, a fost da. Votat și în ședința trecută. Exact, acum s-a completat suma necesară ca să se finalizeze. Da. Și studiile top. Clasele 1-8, deci școala care în momentul de față e la nivel de fundație. Mm-hmm. Adică ce a fost dărâmat și acolo da, tot în zona aceea se va construi și terenul de sport pentru 23.800 de lei, exact o sumă care acoperă studiile geotopo, că din discuțiile care am avut cu domnul primar, vrem să pregătim toată documentația ca în momentul în care sunt zvonuri că vor apărea anumite finanțări de la minister, exact pentru genul acesta de investiții, să fim pregătiți cu documentele ca să putem să-l finanțăm. Trebuie acum o să vedem dacă la rectificare, dacă nu o să apară pe anul ăsta, cred că nu va fi rectificări pozitive. O să fie mai greu. O să vedem la rectificare dacă va fi posibil să mai facem anumite amenajări acolo din buget, dar asta trebuie discutate și nu eu are rost să le avem în vedere. Apropo de buget, eu vreau să citesc încă o dată cum se numește comisia noastră. Foarte interesant. Zice, Comisia pentru Învățământ, Sănătate, Cultură, Protecție Socială, Activități Sportive și de Agrement. Bă, fraților, noi cam comisia asta cam mănâncă tot bugetul comunii, aproape, sau jumate din el. Vă dați seama? Păi aici e învățământul, aici e sănătatea, aici e protecția socială, aici e cultura, aici e agramentul, aici e sportul, aici e tot. Și uitați-vă că în buget toate aceste puncte le regăsim. Și acum aș vrea din nou, domnilor membri ai comisiei, să vă uitați pe desfășurătorul bugetului câți bani pleacă de la bugetul local, de la banii noștri, din taxele și impozitele noastre strânse de noi, în acest buget, și care vin din altă parte. Pe fondurile mari, pe proiectele mari europene, avem bani, care atâta cât ne-a fost repartizat. Dar marile, multele probleme mici, dacă vă uitați aici la capitolul acesta, și trebuie să stau puțin 10 secunde, da, nu, trebuie să fac așa, altfel nu se poate, sau să face cu mine. La pagina 2 spune așa, capitolul învățământ, lucrări în continuare și la punctul B, lucrări noi. Uitați-vă la lucrările noi, câte puncte avem pe care primăria, comisia, ăsta primarul, ne propune să le realizăm. Sunt aici 1, 2, 3, 4 lucrări noi, plus în continuare lucrările care sunt. Dacă dați pe pagina mai departe, vine cultura. Câți bani pentru cultură? Dacă dați, și aici iarăși, în continuare și noi. Iar la noi, la cultură, avem 1, 2, 3, 4 puncte noi. Deci, partea aceasta din buget care nu lasă învățământul, nu lasă cultura, nu lasă sănătatea deoparte, este foarte, foarte bine așezată în buget. Și trebuie de acord că aceste proiecte sunt... Cu ce? Un pic. Aceste proiecte sunt 11.000 de lei la cultură. Ce putem face cu 11.000 de lei legat de cultură pentru Comuna Crăciun? 11.000 de lei la cultură, la ce punct? Stați că să ne înțelegem, nu total. Uitați-vă acolo să facem ca una. 30 și ceva de lei social. Ce putem să facem noi cu 300 de lei? 11.000 de lei este o sumă bazată pe alocările. Și vedem aici la culte, avem 230.000 de lei la culte. Da, sunt la culte, bisericile la biserică. Hai să fim serioși. Stați un pic. Da, este biserica de la Bișteni care este... Dar la sumă, dar n-avem WC-ul la fundul Răgăciun, n-avem fosă, n-avem pe naibă, n-avem poder, n-avem poduri, avem 230.000 de lei la... Stai, vă rog frumos să nu vorbim unii peste alții. Vă rog să vă scrieți la cuvânt și spuneți punctual care punct din desfășurătorul bugetului nu sunteți de acord și de ce.
Așa că dacă discutăm că n-avem WC-ul, că n-avem punți, nu e nicio, n-a făcut nicio treabă. Deci eu, domnule, nu sunt de acord cu punctul 2 de la dezvoltări culturale, pentru că, sau sunt de acord pentru că. Eu am spus unde sunt de acord, unde nu sunt de acord. Așa să faceți și dumneavoastră. Da, da. Luați-vă bugetul în mână, îmi citiți punctul pe care nu-l vreți, îl consemnăm în procesul verbal și vă puneți opinia. Ai dreptul dumneavoastră, nu vă interzice nimeni nimic. Că dacă nu discutăm cu hârtia în față, nu discutăm doar să ne aflăm în vot. Dacă ați ridicat problema, să continui ideea, dacă ați ridicat problema că la culte s-au dat 230 de milioane în bani vechi, mă rog, este normal să se dea. Că Biserica Catolică are nevoie, Biserica Ortodoxă are nevoie, că sunt lucrări, de exemplu, iertați-mă, că trebuie să o spun, vă rog să nu consemnați. Dumneavoastră, de exemplu, și la Fundul Retrăciun și la Gheorghe Doja, vă duceți în papuci la biserică de acasă. Aveți asfalt. Eu, în Rătăciuni, și la catolici, și la ortodoxi, trebuie să mă duc în ciubotă. Că n-am asfalt. Și nimeni n-a vociferat. Aveți cultură atunci. Domnul profesor, avem cultură, da. Dacă îmi permite. Dar nu trebuie pusă problema așa cum am pus-o eu adineori. Eu am pus-o ca să știți că s-a făcut multe și spun că mai e nevoie și aici de făcut. Cade gardul și la biserica, cimitirul ortodox și la cimitirul catolic în Rătăciuni. E urât. E jenant să te duci să aprinzi o lumânare la un mort și să vezi cum pică gardul peste tine. Are biserica nevoie și de bani. Așa cum are și școala nevoie de bani. Nu puteți să rupem biserica de școală. Aș vrea să intervin și eu. Vă rog. La capitolul cultură, cheltuieli cultură. O secundă să ajung și eu. Capitolul cultură. Pagina 3. Pagina 3. Da, mă renunț. La punctul în continuare sau lucrări noi? Și lucrări în continuare. În continuare. Modernizarea, renovarea și dotarea Căminului Cultural în Destroie. Da. Și ce altceva mai figurează, că eu nu mai văd altceva la cultură? Lucrări noi. Știu, dar altceva, alte activități culturale sau astea. Nu culturale, finanțare, că aici e vorba de finanțe. Deci cultura noastră momentan se rezumă doar la renuirea unei case de cultură. Nu. Dacă ne uităm bine, vedeți că și Căminul Cultural de la Gheorghe Doja este băgat. Și care stă și șomează, cum se zice în popor. Stă și șomează de ce? Nu știu. Pentru că nu este reabilitat complet. Trebuie reabilitat ca să se poată desfășura activități. Chiar noi o să cerem, pentru că noi inițiativă, grupul de consilieri da, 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 vă rog să și notați. Da. Să punem în practică, să punem în uzanță, mai corect spus, aceste clădiri, da? Aceste spații. Am început o activitate la Gheorghe Doja și am solicitat primăriei să ni se aloce casa de cultură din zonă. Să ni se aloce? Să ni se închirieze. Nu poate chestia asta, că vreau și eu să ajung acolo. În calitate de ce? Eu vreau să ajung în Căminul Cultural. În calitate de ce am solicitat? Pentru că vedeți orice bun al primăriei, ca să ajungă spre închiriere sau așa, urmează o cale juridică. Sí. Organizatorul în care ne adresăm. Căminul Cultural trebuie să înțelegeți, eu ca fiind fost director de Cămin Cultural 18 ani de zile, 18 ani de zile, pot să vă spun următorul lucru. Căminul Cultural nu poate fi închiriat. Nu. Căminul Cultural poate fi pus la dispoziție pentru o perioadă, să spunem, de 2 săptămâni, de o lună de zile, în temeiul legii, unei asociații culturale care desfășoară doar activități culturale. Nu pot să mă duc în Căminul Cultural și să fac, eu știu, discotecă cu Crâșnu. Nu pot să mă duc în Căminul Cultural să fac, nu știu, alte activități. Să închiriez în scop... În alte scopuri decât pentru ceea ce a fost el dotat și construit. Eu sunt de acord dacă vine o asociație sau un grup de cetățeni și spune, domnule, noi vrem să facem o piesă de teatru. Poftim. Noi vrem să facem declarație de închiriere, de preluarea spațiului și așa mai departe. Și desfășoară activitate. Orice este legat de cultură se poate desfășura în Căminul Cultural. Alte activități politice, religioase, activități de cultură.
Profesor, dacă îmi permiteți, eu cred că se pot desfășura și alte tipuri de activități. În timp, atâta timp cât nu avem o activitate în momentul de față în domeniul cultural care să îngrădească sau să-l țină ocupat 100%, exact situația cum e la Doja, și vrem să facem ceva acolo, dar care e în conformitate cu legea și legea, nu știu eu pe din afară, ce permite să facem Casa de Cultură. Este posibil și putem să ne interesăm, dar trebuie urmată calea juridică. Dacă vine un ONG și cere căminul cultural pentru anumite activități de unde el poate nu îndeplinește condiții, ONG-urile de regulă nu prea obțin beneficii. Dar trebuie văzut exact specia, că, știi, e cam vagă formularea. Noi am vrut să luăm căminul să facem ceva și nu ne-au dat. Știi? Și atunci, noi cine? Și acel cine e foarte important, pentru că acel cine, dacă e un SRL sau e un ONG sau e o altă parte a administrației care vrea să facă ceva acolo, oricum trebuie să se adreseze, cred că, Consiliul Local, un profesor. Da, da, da. Și Consiliul Local poate să dea, de exemplu, cum ar fi la Fondul Rătăciun, dacă vrei să faci ceva la Casa Tineretului, vorbești cu părintele. Părintele care nu are o lege neapărat, are o lege populară. Trebuie să fim atenți că clădirea este proprietatea primăriei. O paralelă. Dacă erai, sau la Ciucan, poate casa făcută de comunitate, că nu e casa părintelui sau da. E casa comunității. Acolo, să zic, lucrurile nu trebuie să urmeze o procedură juridică care ar urma un cămin cultural care aparține primăriei comune. De asta, eu nu cred și eu încurajez dacă sunt activități, am văzut că ați avut ceva. Nici nu discutăm, dacă e vorba de cultură, nici nu discutăm. Eu n-am o problemă cu asta, numai că știi, dacă cunoaștem procedurile care sunt și le urmăm, lucrurile se pot rezolva. Da. Adică nu dumneavoastră ce ați vrut să desfășurați? Noi am inițiat artele marțiale, mai exact karate, tradițional, și la Ciucan și la Gheorghe Doja. Și la La Fundul Rocăciun încă nu. La Ciucani am avut spațiu, la Doja nu. Și am apelat și pentru Casa de Cultură din Sada, acolo. Am înțeles de la Doja? De la Doja, da. Da, Căminul Cultural. Am înțeles că nu există încălzire. Nu. Dacă v-ați uitat în buget, înseamnă că... Da, este prevăzut. Ce este prevăzut? Spune-te. Centrală. O centrală, vedeți? La Căminul Cultural din Gheorghe Doja e prevăzut o centrală. Deci ajută ca să poată desfășura activități non-stop. Cred că nu vă duceți să faceți cu copii antrenament la minus 5 grade, la minus 10 grade. Dar pot redirecționa spre alte variante, pentru că Casa de Cultură nu e pentru așa ceva. De asta te-am întrebat, că e foarte important. Noi cine am solicitat? Colegii mei. Domnul Alecu Robert și Alecu Roș. Nu. A venit o persoană fizică. A venit o persoană fizică sau o persoană juridică? Cine a venit să solicite? Solicitarea a fost în primul rând de către ei, dar în colaborare cu asociația Clubul Sportiv. Nu, Clubul Sportiv vine la mine și vorbește cu mine. Exact. Vedeți, a venit acest ONG de la Sascut cu tinere talente la noi aici. N-am zis nici pâs, poftim, încă i-am ajutat acum vreo câțiva ani cu bani. Nerambursabil. 2000 de lei, nu știu cât le-am, dar nu le-am mare brânză. Cât am putut, i-am ajutat. Descoperiți talentele la copii în Rătăciun, vă punem la dispoziție. Nu am putea să le punem Casa de Cultură, că era de răpânată, și le-am pus o sală de clasă de la o școală. Vedeți? Pentru copii. De acord. Vine acest club autorizat, persoană juridică, discută cu noi, închiriem, exact. Îi dau spațiu, nu pot la cămin, îi dau o sală de clasă. Trebuie să răspunde de tot ce este în clasa aia. Cine răspunde? O persoană fizică, nu. O persoană juridică, da. Ați înțeles? Deci nu se pune problema să veniți și discutăm. Sunteți în Comisia de Cultură, trebuie aici să veniți prima dată. Și apoi mergeam la domnul primar, cât are el pe cap, numai asta numai. Da. Da. Bun. Haideți să revenim. Dacă mai sunt, aveți obiecții să notăm? Nu. Nu. Aveți? Haideți să lămurim aspectul. Aveam o intervenție și legată. Și e un subiect foarte sensibil ăsta cu alocările la culte. Da. E un subiect foarte sensibil. Da, spun. Sunt și eu de acord de ce spune domnul Gelu, că la Fundul Rătăciun se mișcă, s-au mișcat un pic lucrurile. Acum au luat un avans un pic mai mare, să fim corecți. Adică s-au mai făcut multe chestii în comparativ cu anii precedenți.
Mai sunt niște lucruri acolo care le-am discutat și eu cu domnul primar și care nu le poți prinde pe linie bugetară pentru că nu sunt investiții atât de mari. Alea trebuie să făcute rapid. Vine vara și chiar am discutat cu domnul primar de adâncirea puțului la școala nouă ca să nu ne prindă seceta iar și fără apă. Chestiuni de genul ăsta care nu le poți prinde pe linie bugetară neapărat. Dar cu alocările la culte e foarte greu să ai o poziție pentru că de regulă e ca la un loc social. Lumea zice că vă nu vă. Nu, domnule, știu. Adică, dacă e legal, ori merge. Nu. Ajutorul social este legal. Alocările la culte sunt legale în baza legii. Lucru care s-a făcut tot timpul. Acea sumă de 230.000 de lei nu cred că depășește cu mult alocările care s-au făcut în anii precedenți. Nu am la mine, dar de regulă în momentul în care se fac alocările pe bune, o să primim listuța cu fiecare cult cât primește. Și în sumate o să vedeți că vin câte 18-20.000, 25.000. Asta e o dilemă, iubire. Nu mă interesează cât primește fiecare. Suma. Suma totală este mare, pentru că avem și culte multe. La fundul Rădăcinii avem o biserică, la Dumbăvenuna, la Ciucanuna, coborăm spre Berindește, avem una deja, la două, și avem la Găștei, cred că este o alocare mai mare pentru biserică, trebuie terminată biserica. Nu înțeles. Adică tot timpul s-a susținut și... Se și autofinanțează, pentru că cu asta ne ocupăm noi de obicei. Acum i-am dat 200 de lei, nu? Altul 300, 500. La noi, la biserică, s-au făcut modernizări, plus casa parohială. E înțeles. Nevoie de buget. Populația a susținut foarte mult înainte, multe lucruri, casa tineretului. Acum, puțin să fie mai pot susține. Sunt de acord să ajutăm. Ca cu 5 ani sau dar cu 10 ani. Dar unor proiecte, adică eu nu sunt de acord să dau la cineva pentru ca să schimbe nu știu ce lucru care nu-i util societății, comunității respective. Eu știu că la Ciucan există un proiect, îl susțin pe părintele Paru, colaborez foarte bine. Exact așa este. Banii vor fi folosiți 100% deci, în formarea comunității. Și restul... alocările noi le vedem. Deci, nu știu. Alocările le vedem așa, 23.000 pe toate cultele. 230. 230.000 pe toate cultele, da? 2 miliarde jumate pe rotunjit pe bani vechi. În momentul în care banii aceștia ajung la culte, ei vin cu dovezile în spate. Ei vin cu decontările și pentru ce au folosit suma. Odată ce îmi dai bani, eu pot să justific ție banii, dar pe mine mă interesează, suma este exorbitantă. Podul este de 30 de ani de rămas și toate și noi tot ne axăm pe asta, pe parohii și pe... Este tot banii noștri. Chiar dacă cineva pe mine mă acuză că eu stau puțin acasă, dar acoperișul ăla de la biserică de la noi e pentru noi, e pentru... E un proiect, pentru noi. Peste tot e un proiect? Categoric. Deci sumele nu se pot aloca de la primărie nici măcar un ban, fără să există justificare referat în partea parohiei și... Am înțeles. Exact ca ONG-urile. Îți arăt o chitanță că am cheltuit bani. Nu. Da, vă rog. Următorul proiect de hotărâre pe care o să-l aveți în discuție se cheamă exact aprobarea programului anual pentru finanțări nerambursabile. Ce înseamnă lucrul ăsta? Cele trei capitole propuse, sau mai bine spus, domenii de activitate, culte, social și cultură, sunt, exact cum spuneați mai devreme, cu total sume, 230.000 și tot. Este obligatoriu ca acest proiect de hotărâre să fie odată cu bugetul, deoarece în termen de 30 de zile se trimite la monitorul oficial al României, partea 6. În ședința următoare de Consiliu, această hotărâre va fi luată din nou și stabilită exact desfășurată în pe suma. Fiecare parohie la culte, pe fiecare cel care aduce proiect la social și la cultural, iar în dreptul sumei va fi explicat exact pentru ce va fi folosit respectivii bani, pentru acoperiș, mai mult decât atât. Se alocă fondurile necesare. Se dă un termen de 6 luni de zile. Se dă o parte din sumă. Vă rog să facem o paranteză. Ați spus că se alocă sumele necesare. Se aprobă sau nu sumele? După ce se aprobă în Consiliul Local, ce se întâmplă? Că spuneați, domnul consilier, că nu știți ce se face. Și dacă nu se pot acorda sumele,
inițial, după ce se aprobă, dacă nu vine respectivul administrator sau reprezentant al instituției cu proiect, deci vorbim de proiect, nu o chitanță, păi, proiect aici... din care rezultă, făcut de un specialist, din care rezultă ce dorește să facă acolo și justificări, nu chitanță, facturi și plan de lucrări, de situație. De-abia atunci se decontează, numai puțin. Nu s-a terminat toată treaba. La sfârșitul anului se trage linie și se vede cât a avut parohia Răcăciuni, acea sumă. Cât a făcut din proiect? Atât. Cât a cheltuit? Atât. Nu putem să-i dăm mai mult. Restul rămâne la buget. Ultimul pas, pe 31 decembrie, suntem obligați ca acest raport al activității desfășurate pe fonduri finanțări nerambursabile să fie transmis la monitor oficial partea a 6-a, unde se cât s-a alocat, cât s-a cheltuit, cât s-a... Este foarte bine structurată această legislație și găsiți, dacă vreți, vă pun la dispoziție de anul trecut monitorul oficial inițial în care au fost sumele și monitorul oficial de la Sfârșitoarului cât s-a cheltuit și pe ce justificare. Deci, cât s-a cheltuit toți? Deci nu s-au cheltuit, pentru că asta spun că am intervenit, pentru că foarte bine. Domnul consilier nu știa cum se decontează și dacă se cunosc lucrurile, da. În ședința următoare veți primi care rămân la bugetul statului, pentru că aceste instituții de cultură, de culte nu sunt bine organizate pentru a putea cheltui toată suma. Nu, dar eu trebuie să, că vine și spune, domnule, cade acoperișul pe biserică, dau un exemplu. Atunci eu nu pot să spun că nu te ajut. Te ajut. Câți bani ți-ar trebui? 180 de milioane. Băi, uite, eu îți dau. Ai grijă să-i cheltui conform legii. Păi eu nu pot să-i alocați în buget. Dacă i-am alocat în buget, conform bine. Conform solicitorii respectivi. Sigur, așa. Numai conform solicitorilor, da. Ca altfel nu discutăm. Păi solicitări pe care le veți vedea luna viitoare printr-un nou proiect de hotărâre. Nu poți să nu-i dai omului să-l ajut. N-ați avut până acum. Dar dacă nu-i capabil să-i cheltuie conform legii, nu-i cheltuie și rămâne. Acolo discutăm exact, vedem exact. Solicitările. Exact. Vedem pentru ce și s-ar putea acolo să nu fiți de acord. Asta am vrut să spun, adică am întrerupt. Solicitarea vine biserica și spune, eu vreau să fac, știți, să vreau să-mi schimb nu știu ce covor. Da. Băi, eu nu pot de foame și tu vii să schimb covorul. Exact. Păi nu ți-apro, frate, nu ți-apro. Exact. Dar deci asta vreau să știți, că eu sunt obligat să trec în buget ca să pot să cheltuie cu el. Dar dacă el nu mă convinge că merită banii, nu-i dau, frate. Rămân ai mei. Ați înțeles? Și la ce spuneam? Pentru că, iertați-mă, da, eu sunt, e al șaptelea mandat. Am trecut prin așa de multe chestii și modificări de lege și... Dar până am înțeles și eu ca lumea, m-a trebuit și mie vreo 2-3 ani. Așa și dumneavoastră. Păi exact, ca să le știi chiar dumneavoastră, într-un an și ceva, o să vedeți că ceea ce spunem astăzi la început, avem dreptate. O să vă răscăm pentru noi să spunem. Păi, dar eu unde să fac? Nu pot. Legea nu-mi dă voie, legea n-am bani. Finanțările nerambursabile pe orice capitol, că le dăm la o... Sunt foarte complicate. Păi nu, stați un pic, că totuși a zis doamna secretară, se rezumă de fapt la legea care este o lege care... A, este o lege foarte... Și tot ce ați exemplificat dumneavoastră e de fapt procedura din acea lege. Da, bine. Când ai domnit... Privind alocarea către... Sumelor nerambursabile la bugetul local. O legislație care este foarte complexă, care dacă nu are în spate toată documentația, sunt bani pe care îi alocăm efectiv pentru o activitate ce nu ține expres de activitatea Consiliului Local și nu este sub ordinea noastră. Cum este școala? La școală de martă nu trebuie să justificăm. Pe când un ONG, o asociație, care desfășoară cultură, Sfântul Ioan Calabria, exact, asta nu este a mea ca să fie obligată prin buget să-i asigur dezvoltarea, să-i asigur... Dar eu trebuie să ajung copiii, îi dă masă. Dar ei vin la mine și îmi depun copiii. Dacă dumneavoastră considerați că proiectul pe care Fundația Sfântul Ioan Calabria nu, nu-l merită, nu-l votăm. Nu-l votăm și nu dăm bani. Dar dacă merită, trebuie să am în buget bani. Dacă merită, trebuie să am și bani în buget. Păi dacă nu aprob bani, eu nu-i dau. De asta acum sunt sumele brute, iar în ședința următoare... De asta mi se pare că e mult, dar nu e mult.
care aceste sume, Doamne ferește, în caz de un dezastru extraordinar de mare, ele ne fiind cheltuite, faci rectificare bugetară, le duci unde trebuie. Pentru că ele nu sunt obligatorii să fie cheltuite luna viitoare. Ele sunt un buget pentru a finanța cultele pe anul 2021 în funcție de proiectele, cum spunea Ciprian, care se vor depune. Da. Se pare absolut normal să ajutăm pe baza unui proiect, nu? Da. Dar nu se face nimic fără proiect. Nu poți să dai un leu. Fiecare solicitare în parte vine cu justificarea activității și cheltuielile. Și se aprobă numai în Consiliul Local. Absolut. Domnul primar nu are dreptul să aprobe un leu fără hotărârea Consiliului Local. Pentru acești bani. Deci noi hotărâm acești bani. Îi cheltuim sau nu îi cheltuim? Le dăm sau nu le dăm? Bun. Dacă mai sunt întrebări, dacă mai sunt intervenții. Să trecem la punct. Da. Trebuie Propun domnilor să acordăm aviz favorabil punctului 5, aprobarea bugetului local al Comunei Căciun. Cine este pentru? Eu aș avea o nelămurire. În principiu sunt de acord. Păi, stați. Am trecut la supunere la vot. Dumneavoastră trebuia să mă fie oprit înainte, dar... Dar n-am mai apucat. Vă rog. Mulțumesc. Chiar exact la început se spune așa că se alocă niște bani pentru modernizarea, renovarea și modernizarea infrastructura rutieră în comuna Răcăciun. La ce punct? Al ordinii? Chiar la început, pe prima pagină. Că în raportul compartimentului nu era proiect de hotărâre, aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli. Și exact, exact, la referatul de aprobare. Eu aș fi vrut să fiu un pic mai detaliată informația asta. Cu banii referim la excedent? Da, cred că da. Deci la excedentul bugetar. Sunt două capitole mari, dar asta este obligatoriu, sunt proiecte în derulare și nu pot fi, nu pot să rămână fără alocări. Deci excedentul sunt sumele pe care nu au putut fi folosite pentru proiectele respective. Nu putem face să le trecem la alte proiecte. Deci obligatoriu trebuie folosite în continuare pentru proiectele respective. Asta înseamnă excedent. Excedentul înseamnă banii alocați anul trecut pentru finalizarea unui proiect care nu s-a finalizat și care trebuie să nu s-a fost la locul. Deci nu putem vedea Dar nu e foarte bine că s-a alocat, numai că modernizarea asta infrastructurii nu ar trebui să fie un pic mai detaliat, adică să știu și eu ce drum. Păi stați un pic, că proiectele de anul trecut care a primit acest aviz favorabil de execuție are o anumită sumă mai mare decât scrie aici. S-au efectuat niște lucrări, s-au făcut plățile pentru acele lucrări, nu s-a finalizat lucrarea. Urmează să se finalizeze, iar banii necheltuiți, îi vedeți aici, pe care noi trebuie să-i aprobăm, să-i cheltuim pentru același proiect în continuare. Care n-am voie să iau de la un proiect să-i pun la alt proiect. Se poate și asta. Deci pentru infrastructură și modernizare au fost niște bani alocați, aprobați, rămân bătuți în cuie acolo. Foarte bine. Până se termină. Numai că eu aș vrea să știu ce drum se modernizează. Dacă intru, aveți tot dreptul. Mergeți. Deci toate străduțele tot, din Ciucan și din Răcăciun. Așa cum la Ciucan, la Gheorghe Doja, știți... Suma totală cuprinde... Un pic. La Gheorghe Doja știți care este lungimea totală a străzilor, străduțelor asfaltate și așa mai departe, acum, care se lucrează. Mai trebuie vreo câteva sute de metri ca să facă 10 km. Numai în Gheorghe Doja. Absolut tot. Există planul de desfășurător, mergem la domnul primar, dacă după ședință să-l vedeți și dumneavoastră, puteți să facem o copie să-l luați cu dumneavoastră. Toate străduțele asfaltate, lucrate, regularizate, ca la cap. Așa trebuie terminat și la Răcăciun. S-a început în anii anteriori, o să termine și anul ăsta. Dacă mai sunt întrebări. Da, nu, asta acum am înțeles. Deci am să cer, mulțumesc, doamne. Da. Mergem și facem o copie. Așteptați câteva secunde să noteze domnul consilier să fie prins. Deci dumneavoastră, intervenția dumneavoastră, vă rog să o treceți acolo. Și între timp, dacă îmi permiteți... Stați așa că am supus la vot, nu? Nu mai treceți intervenția dumneavoastră? Nu mai, dacă ziceți că pot să cer informații ulterioare, nu. Sigur. Deci la 6 bugetul... Procesul verbal
nu, la 5, la, deci noi, eu am supus la vot punctul 5 al ordinei de zi, acordarea avizului favorabil pentru aprobarea bugetului local pentru 2021. Cine este pentru? În unanimitate, acord aviz favorabil. Da, mergem la următorul punct al ordinei de zi, despre care chiar vă informa doamna secretar. Este proiect de hotărâre privind aprobarea programului anual pentru acordarea finanțării nerambursabile despre banii care am discutat. Este bucățică din buget. O bucățică din buget. Da. Deci chiar despre banii care am ținut dumneavoastră discuția din ei. Dacă mai sunt nelămuriri, dacă nu, să-l supunem la vot. Sunt? Da, nu, oricum am specificat anterior că diferența este foarte mare. Acum asta e. Dar nu e foarte mare. O să vă convinc. Alocările la culte, la activități culturale, sociale și așa mai departe, nu se pot face decât în baza experienței de anul trecut sau a cererii. Deci sumele astea acoperă de regulă din ce știu eu. Activități pe ce avem artiștii, ce mai să fac la bibliotecă. Adică aici sunt cererile. Dacă înființăm alte activități care necesită finanțare pe zona de cultură, ele vor fi prinse și se va crește bugetul în măsură să acopere acele capitole. De asta e puțin... Deci discutam la dinior pentru... Vin din nou și spun acești bani care sunt pentru nerambursabili, care sunt, se fac numai pe bază de proiecte pe care tot noi le avizăm în fiecare la ședințele de următoare de Consiliul Local. Deci nu aprobă domnul primar niciun leu din acest capitol al bugetului. Avem... De capul lui, nu aprobă de capul lui, vreau să spun. Deci numai cu ajutorul Consiliului Local. Uite, de exemplu, avem la fondul rădăciunii activitatea pe care o desfășoară domnișoara cu biblioteca parohială, am uitat cum îi spune, e David. Și la Ciucan și... Dacă nu a venit încă cu o solicitare pentru o susținere, că e o activitate culturală, noi nu putem prinde acum în buget. Să ne gândim că ea va solicita 2000 de lei, poate anul ăsta, pentru anumite activități. Dar acum bugetul se aprobă în limita a ceea ce se știe deja și ceea ce s-a aprobat. Și cine vine cu proiecte? Și pe parcursul anului vor veni anumite solicitări, le analizăm, la rectificarea de buget se alocă sumele. Sigur. Pentru că sunt puține activități, într-adevăr, culturale, sociale și e păcat ca să ratăm vreuna sumă. Ați spus de copiii ăștia care trebuie să-i învățați karate sau nu știu ce. Domnule, e o primă inițiativă. Bine. Dacă acel club sportiv, eu spun dacă acel club sportiv vine cu un proiect sustenabil, pus la punct, care îndeplinește legea, din banii ăștia care dumneavoastră aveți îndoieli să-i aprobați, se pot da niște bani să-i ajută. Dar să vină cu un proiect pe care să ne convingă și noi să-l aprobăm, ca altfel nu facem nimic. Da, dar mai este un aspect. Vedeți? Care nici nu știu că va veni acest club, doar dintr-o discuție cu dumneavoastră. Și atunci de ce să aveți îndoieli să nu acordăm această bucățică mică, din tot bugetul pentru activități din nerambursabile? Îndoiala mea nu a fost că nu sunt de acord să alocăm. Îndoiala mea era legată de altceva, de neclarificări. Vreau să dau un exemplu. Toată lumea cunoașteți construcția nouă de la Fundația Sfânt Ioan Calabria Cantina. Da. Deci baza construcției sunt aceste fonduri date anul trecut. Deci pe proiect ei au solicitat pentru construcția acestei, nu știu dacă cantina, altele spun ei. Centru de zi pentru centru. Bucătăria au folosit bani de la noi, au folosit alte surse financiare și au finalizat o ordinare extraordinară. Deci cu acești bani pe fonduri finanțări nerambursabile. Exact de asta vreau să scot în evidență două aspecte. Clubul sportiv cu care sunteți asociați, că nu e ok să folosesc nume de partid. Aici suntem consilieri, nu mai suntem partid. Acea asociație sigur are deja un template, un workflow de lucru, dacă am mai luat și din alte zone spațiile astea. Eu am văzut proiectul, nu mă exprim asupra lui, dar nu am nicio problemă. Și atunci, ei știu exact. Ideea este că în momentul în care noi facem investiții, acum avem prins 38.000 sau cât e pentru căminul cultural, sunt anumite condiții în care tu să dai gratuit în folosință un bun
finanțat și un bun al comunității. Și atunci ei vor trebui să se adreseze primăriei și în Consiliul Local să găsească formula cea mai ok conform legii să se susțină. Bine. Dar este păcat să nu știți exact calea legislativă corectă, da, ca să puteți beneficia și să vă desfășurați treaba acolo. Adică nu cred că e cineva împotrivă. Dar no, am înțeles, toată birocrația e complicată și trebuie. Avea neclarități, ne fiind... Ne stăpânim problema foarte bine. Eu am trecut printr-o chestiune de genul ăsta. Așa este? Asta știu. Da, da. Bine, atunci, dacă mai sunt intervenții la punctul 6? Nu. Nu. Supun, domnilor, vă supun aprobarea cu a fiți favorabil a proiectului de hotărâre privind acordarea finanțării nerambursabile în bugetul din 2021. Cine este pentru? Mulțumesc. A fiți favorabil în unanimitate. Punctul 7. Proiect de hotărâre privind exercitarea sau neexercitarea dreptului de preemțiune privind cumpărarea imobilului situat în intravilanul satului Răgăciune, alcătuit dintr-o suprafață de 1221 de metri pătrați. Ați citit? Știți despre ce este vorba? Da. Da. Să vă spun, aveți neclarități? Nu. Aici, așa citind, eu vă propun să acordăm aviz favorabil neexercitării dreptului de preemțiune. De ce? Ce se întâmplă? O am să fac aici pe bucate de hârtie, așa o schemă ca să înțelegem, să presupunem că ăsta este schitul arheologic. Conform legii, pe o rază de 500 de metri, în jurul lui, deținătorii de teren, dacă vor să-l vândă sau să-l cumpere, trebuie să ceară aviz favorabil de la Ministerul Culturii. Despre ce e vorba aici? Despre Ministerul Cultelor. Ministerul Cultelor nu vrea să cineva vrea să vândă niște teren de aici, Ministerul Cultelor nu vrea să-l cumpere, ne întreabă pe noi dacă vrem să-l cumpărăm. Din discuțiile pe care le-am avut, am înțeles că nici noi nu vrem să-l cumpărăm și atunci nu vrem să vă supun dumneavoastră să avizăm favorabil neexercitarea dreptului de preemțiune, adică nu vrem să-l cumpărăm și proprietarul să-l vândă cu ei vrea el. Și eu am avut probleme cu dreptul cerului. Deci asta spune acest proiect de hotărâre. Deci noi, ca să fim de acord ca proprietarul să poată să... Noi ar trebui să... proprietarul întâi trebuie să-l întrebi pe noi. Băi, tu vrei să-l cumperi? Da. Că tu ai dreptul primul să-l cumperi. Da. Așa. Nu noi. Ministerul Culturii. Dar Ministerul Culturii a spus că nu vrea. Culturii. Da. Și el a spus că nu vrea. Aici. N-am terminat. Ședința noastră. Aia vreau să... Da. Mulțumim. La 11:30 aveți. Deci, Ministerul Culturii nu vrea, ne-a pasat-o nouă, noi spunem, nu ne interesează, proprietarul să-l vândă cu ei vrea. Avea obligația să treacă pe aceea. Avea obligația. Fără acordul nostru că... Și eu am crezut că e mare schit acolo, dar de fapt un teren lângă schit. Deci, sunteți de acord cu propunerea mea? Vă rog să consemnați că eu propun acordarea avizului favorabil neexercitării dreptului de preemțiune în proiectul de hotărâre numărul 7 a ordinii de zi. Și acum supun la vot propunerea. Cine este pentru? Mulțumesc, unanimitate. La diverse. Aici nu avem ce să votăm, nu avem ce discuta. În ședința ordinară. Aici nu ne interesează pe noi. Noi trebuie să dăm avize favorabile doar proiectelor de hotărâre. Domnilor, dacă mai aveți ceva? Nu? În afara ordinii de zi? Da. Eu vreau să vă spun domnul Bucur și domnul Bulai ceva particular. Am auzit o discuție, de particular în sensul că e o chestie omenească între mine și dumneavoastră. Am auzit pe cineva că, domnule, știi ceva, mine nu interesează ședințele de comisii.
aviz favorabil, aviz consultativ, știi ceva? Nu vă duc de ședința de consiliu, domnilor consilieri. Au vorba vin dintre noi așa, vreți indemnizația să o luați? Nu veniți la ședința de comisii, degeaba vă duceți numai la ședința de plen. Atenție ce scrie legea! Da, nu, deci, da, nu, dar nu e vorba de dumneavoastră. Nu. Da, nu neapărat indemnizația ne interesează. Dar nu, dar ca să știți, bă, eu am fost la ședință și nu am luat indemnizația. Legea spune că trebuie să fie obligatoriu la ședința ordinară, ordinară, nu extraordinară, ordinară și la ședința de comisie a ședinței ordinare. Și de fiecare dată când este un proiect care... Sau de câte ori va fi ședință extraordinară, noi trebuie să ne adunăm în 3 zile, prin telefon, mai puțin hârtie, telefon, ne adunăm, discutăm. Doamne ferește, o ședință extraordinară care este ad hoc, se ține 5 minute înainte de ședința extraordinară. V-aș sugera să luați toate numerele de telefon a domnilor consilieri din comisie, da, și să stabiliți după aceea, puteți stabili, părerea mea este că v-ar ajuta și dumneavoastră să stabiliți în aceeași zi cu câteva ore mai devreme. Da. Ca să nu fiți ca două zile, deci nu este... chestie deschisă, o grădină așa, simpozioane, dacă sunteți dispuși să faceți la nivel de promovare, începând de la producătorii agricoli până că și cei care sunt pește și gurești. Dar trebuie să făcuți, cum să zic, în niște spații care să, cel puțin că suntem noi acum în pandemie, nu puteți să facem... Până spații închise. Spații deschise sunt limitate conform legii. Dar trebuie să plasat acolo să fie și siguranța cetățeanului când stă la o asemenea activitate, că participă, da, și acelui care desfășoară activitatea. Eu nu pot să fac, vă mai dau un singur exemplu. S-au făcut tot felul de maratoane la fundul Răcăciun, la aia. Și am spus celui care a făcut la timpul respectiv maratonul, te-ai asigurat din punct de vedere legal că este ok, el nu avea nici ambulanță, nu anunțase nici decât primăria, poliția nu anunțase, copiii, în primul rând, cei care participă trebuie să aducă la diferență medicală că ei sunt, de punct de vedere, apt să facă. Nu putem să facem activități între astea așa peste tot. Dar, dacă este să faci conform legii, totul legal, totuși niciun fel de problemă. Avem spații, avem unde să facem. Inițiativă să există și din partea celor care vor să facă așa ceva. Noi vă stăm la dispoziție și noi venim cu inițiativă, dar v-a zis, trebuie să amplasate și puse în niște locuri de siguranță. Nu ne jucăm cu chestia asta, nici n-ai voie. Nu mă joc cu chestia. Trebuie evitate spațiile închise pentru acțiuni, da, dar trebuie să avem curajul să le promovăm. Eu am înțeles și-a dumneavoastră, dar strict pe construcția casei de cultură Nestroie, constructorul nu poate, adică nu-i prins în proiect să aibă o scenă exterioară. Fața casei de cultură, există un monument. Un monument care este înregistrat în evidenții noastre și de la Bacău, de la Cultul și Cultură. Una la mână. Acolo vor fi, și mă repet, vor fi prin proiectul de modernizare drumul Sătești, cel pe Afir, care avem 1,5 milioane de euro, vor fi modernizate toate aleile de acces la blocuri. Tot ce ține aici de acces, parcări și mai departe. Una la mână, doua la mână. Am prins în bugetul de anul ăsta, ce am spus mai devreme în discuții, documentații, să facem un spațiu de agrement. Vor veni toți cei care vor merge către cabinete medicale, vor avea acces, dar nu vor mai trage tir, rabă, tot felul de căruți pe acolo ca să nu. Va fi un spațiu de pietonal, bine definit și foarte bine marcat. Eu am mai vrut să nu fie cumva vreo construcție în față, nu, să blocheze. Gândiți-vă că nu pot, în primul rând, că să-i obstrucționeze imaginea fațada în casă de cultură. În al doilea rând, sunt obiectii de acolo. Dispensar uman, farmacii, bănci, monumentul istoric, care la fel. Și atunci degeaba mai făcut investiții. O să fie adunări la monument, facem, m-am făcut și până acum, dacă e și ne permite legea, să ne întâlnim și să discutăm, să prezentăm, mă rog, ziua eroilor din 1 decembrie, m-am făcut în fiecare an. Dar asta trebuie să făcut conform legea. Am înțeles aspectul care a spus. Deci, așa zis, și prin urmare, bugetul local vi l-am prezentat, v-am prezentat cu investiții care sunt. Încă o dată mă repet, fiecare localitate are câte o investiție și beneficiat câte o investiție anul. Dar prioritățile numărul 1, s-au văzut și anul trecut, se vor vedea și anul ăsta, sunt investițiile mari. Și aici mă refer, încă o dată, profit că este televiziune aici,
Este modernizare și dotare casă de cămin cultural Nestroi, casa de cultură care la fel se lucrează și ați văzut că se lucrează destul de bine. Până în august este termenul de finalizare, trebuie să fie finalizată. După care începem cu amenajatul zonei de promenadă în față și cu drumul de față în zona blocuri, care e un proiect pe fonduri europene de 1.300.000 de euro. După care, tot pe fonduri europene, este în fază de licitație modernizarea drumul Sătești Sad Răcăciuni. Prinde partea dinspre Siliște, către partea Dulăpeni, Broșteni, blocuri, continuarea drumul bisericii, ca să fim lămuriți, să facem și drumul de la biserică, fără niciun fel de problemă, atât la, la Biserica Catolică, cât și la Biserica Ortodoxă. Dar dacă noi investeam și începeam lucrările pentru acele străzi, ne-am luat tot proiectul, toată valoarea proiectului și le mulțumesc cetățenilor că au avut înțelegere și am înțelegere de la dânsi că se va realiza imediat după ce se va termina licitația cu prioritatea acestei străzi. Știu, este greu, dar nu putem să ne abatem de la legislație, nu putem abate de la proiecte care vin și nu putem juca cu banul public. Un pic de răbdare, că ați văzut. Și s-au făcut. Eu zic că Răcăciuni, în comuna Răcăciuni s-au mișcat lucrurile. S-au mișcat așa și s-au mișcat și legat, s-au mișcat și ok. Adică bine în sensul de un avantajul cetățean și avantajul nostru, că la urmă trăiești și suntem născuți, crescuți aici. Ci, la urmă cu fundul Răcăciuni, da? Am asfaltat fundul Răcăciuni, străzile principale. Urmează și celelalte, dar când găsim o sursă de finanțare, intervenim și acolo, să facem proiect de hotărâri. S-a asfaltat Dumbrăveni, da? La fel, strada principală. Urmează, sunt și străzile adiacente. Deci am luat și a fost mai greu. S-au asfaltat și se asfaltează Gheorghe Doja, 9 km și ceva, tot pe PNDL. Se asfaltează Răcăciuniu. S-a asfaltat, de fapt, Răcăciuniu pe PNDL 1, zona Siriște. O lucrare foarte importantă și foarte bine făcută. Vor asfalta pe modernizare drumul Sătești, ce am spus, zona, drumurile la bisericii ortodoxe și catolice și toată partea de drumuri ce ține stânga-dreaptă de N2, Broșteni, Dulăpeni, inclusiv și zona de Dulăpeni de jos. Casa de Cultură, care la fel lucrăm la ea, tot pe fonduri europene. Deci se lucrează. Ciucaniu se asfaltează. Da, la Ciucamea. Răstoaca s-a asfaltat, da? Deci s-au făcut lucrări în comun. S-au făcut lucrări pe proiecte foarte, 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 cum să vă zic, foarte bine gândit și foarte bine pus la punct. Mai este problema cu și o rezolvăm, dă Dumnezeu și poate este aprobat proiectul cu partea de la Berendeș, zona calamitate, 2 km de drum. Suntem aprobați ca investiții pe Consiliul Național, pe CNI București, la investiții pe ISU, da? Suntem la număr 222, am primit hârtie în care noi trebuie să depunem documentația cum îi spune, SF-ul și mai departe, SUDIGEO și mai departe. Se vor face drumul ăla de 2 km până la Liceuica, deci de la Ungur Andrei până la Liceuica și lucrări de infrastructură la, și de consolidare a zonei calamitate. Nu a vrut nimeni să întâmple acolo, s-a întâmplat în 2015. Dumnezeu așa a vrut, nu noi, că altfel... Gândiți-vă, dacă aș interveni acum ca pe buget local, nu mi-ar ajunge banii, pentru că acolo nu e lucrare de 1 miliard, 2, 3, de 10 de miliarde. Și dacă o prinzi o sursă de finanțare pe fonduri, acum e cu momentul. A prins-o și o face. Domnule, mi-a distrat un mesaj pozitiv, că văd că e prins în buget despre finanțarea gazelor naturale. Da. Aici cerința este majoră. După drumuri, da, după drumuri, după proiecte care le-am avut în derulare, și care vor fi în derulare, mă refer pe infrastructură rutieră, principalul proiect și este în derulare și lucrările aici l-am depus la Ministerul la Dezvoltării pe POIM, gazul. Deci alimentare cu gaz în comuna Răcăciuni. Deci se lucrează la documentații, la fel, așteptăm pe programul ăsta de reziliență, de se poate gaz deschid din nou pe fonduri europene, să ne semnăm contractul și pe noi să ne găsească pregătiți. Să ne găsească pregătiți, da. Păi ăsta este și singur. Mă bucur foarte tare că eu era la modul general, că n-aveați cum din punct de vedere legal să modernizare infrastructurii rutiere, pentru că sunt semnale. Asta ne roagă cetățenii. Da, asta este denumirea proiectului. Corect și da. Al satului Răcăciuni. Primăria Răcăciuni, frunte cu domn primar și cu toți cei care îl sprijinim, ne întreb
îndreptăm atenția către drumul fără sfârșit. Adică drumul de la biserică. Asta e extrem de important. Repet, puteam să-l fac până acum, dar dacă executam o lucrare cât de mică pe un drum care era proiectat și finanțat de către fonduri europene, pierdeam tot finanțarea. Cu apa, pentru un puț, pentru apă. Și la fel, apa a prins bani pentru construirea unui nou puț la Răcăciuni, suplimentare necesară de consum de apă. Da. Sunt lucruri care mai trebuie să făcut și sunt conștient, dar ne descurcăm cu ce avem, mă refer din punct de vedere al finanțării pe plan local, pentru că taxe și impozite care sunt câștigate de colectare la Răcăciuni, este de 50% și 50-60%. Încă o noutate. Suntem printre primii comuni din județ care am accesat ghiseu.ro. La fel, o să avem un consiliu local. Ghiseu.ro nu înseamnă numai a plăti online, dar până a plăti online trebuie să parcurgi niște pași. Ce se întâmplă? Ne-am dotat cu un POS dintre ăsta de plătit cu cardul. Se poate plăti acum, când vorbim, se poate plăti la primărie cu cardul. Rămâne ca să intrăm în spațiu online cu contracte, cu achiziționarea unui server și contactarea unei firme care să ne poată pune la dispoziție tot prin server. Asigura toată logistica necesară pentru a colecta. Să poți plăti. Omul, în general, cetățeanul poate plăti online dacă are acces la contractului de să știi exact ce ar de plătit. Ai intrat frumos pe primăria Răcăciuni, te duci, vezi putare, cum te cheamă, am de plătit atâta pentru terenul intravilan, extravilan, curs construcții. Dar trebuie să creezi un cont. Suntem în curs de realizare și urmează, cred că cât de curând, până la, zic, sfârșitul lui iunie, iulie, să putem să dăm de câștigă cetățeanului, practic, timpul lui. Da, vom achiziționa o mașină de pompieri care este deosebit necesară, la care, asta spunea și domnul președinte Vițoiu, dânsul, mai ales că și lucrat în Breaza, știe exact, este super de necesar este pentru comunitate și pentru noi. Comunitate, pentru necazul se pot întâmpla oricând și neprevăzut vin oricând și timpii de răspuns la intervenții fără greșeală. Dacă putem acționa pe plan local până vinim așa de pompier noi să așa, eu zic că e un plus. Da, eu vă mulțumesc pentru prezență. Vă mulțumesc pentru sprijin că ne-ați sprijinit pentru proiectul de buget pe anul ăsta. Tot ce se face numai pentru comună, nu se face nimic în interes local, nici al meu, nici al dumneavoastră, nici al altor lumea. Cu atât mai mult că noi suntem cam toți din aceeași comună și nu cred că sunt probleme. Pe parcurs ce o să mai apară? Investiții, ce o să mai apară? Mă rog, anumite probleme, vă voi informa, vă voi aduce în consiliul local, dar v-am spus, repet, nu se pot face fără orice investiție, orice lucrare, orice se face cu aprobarea consiliului local. N-am văzut aici nimic din ceea ce înseamnă colectarea deșeurilor din construcții, niște da. Parcuri ceva, pentru că cetățenii ne întreabă, unde să pun deșeurile și eu îi dau nume. Noi suntem în lucru, am achiziționat aceste locuri de depozitare, material de construcție, nu le putem pune la îndoară. La fel cum nu le putem pune nici pe astea care sunt în deșeuri menajere, în deșeuri, așa altfel de deșeuri. Noi, la nivelul Comunei Răcăciuni, prin Consiliul Județean, și mulțumesc domnului președinte aici pentru implicare, am avut și avem, deținem acum, zona de la Mora Dracilor. Deci unde perimetrul s-a făcut înainte să făcea asfalt. Vorba de vreo 6.000 de metri. Trecut în domeniul, la cedat nou ca primărie, noi am emis hotărâri de consiliu local anul trecut, parcă, dacă mă șel în toamnă, deci deținem un spațiu. În fiecare localitate trebuie să facem câte un spațiu de depozitare a materialului de construcție, dar trebuie să-l facem ordonat. Ce se întâmplă? Omul, cetățeanul în primul rând, când aduce material de construcție, trebuie să știe că aduce pământ, beton și așa mai departe. Îl merge pământ cu sticlă, cu plastic, cu asta, că nu poate primi nimeni. Unul la mână. A doua la mână. Acest centru trebuie să fie autorizat de către garda de mediu. Nu poți să le faci, să le pui alandala, că ei pot să aducă, omul pot să aducă, mă rog, un bidon de ulei, și astea sunt toxice. Da, pentru că asta educăm. Educăm, o să facem o informare în fiecare localitate și să găsim un loc, un spațiu unde putem pune, începând de la material de construcții, parte de mobilier,
atât stradav cât și fieroase, nefieroase și așa mai departe. E de lucrat, dar nu, nu e imposibil. Trebuie făcut musai. Noi am dotat acum, dacă ați văzut și dotăm în Răcăciun, dotăm localitatea cu acel recipient de pus plastic în școlul demnul ăla. Vrem o comună curată, trebuie să fie aer curat, se litează calitatea selectivă. E, în fiecare sat și în fiecare colț de cătun, sau cum se spun, cătun, cartier, o să fie unul sau două recipiente dintre alea. Rugămintea mea către cetățeni să respecte, dacă nu sunt pusii ala, dacă vrem noi. Și noi la rândul nostru trebuie să respectăm niște legi și noi la rândul nostru trebuie să trăim într-un mediu curat și dacă scrie că e plastic, acolo punem plastic, nu mai punem lemne, nu punem găini, nu punem murături, nu punem altceva. Deci toată comuna va fi dotată. Dacă avem spațiu pentru, așa să spunem așa, propun și eu, zic și eu, am putea să cumpărăm o centrală mare, care să ardă deșeurile astea. Dar nu poți să faci. Nu ai voie, nu-ți dai legea voie. E 200 de mii de euro. Cu filtri și cu toate astea, agrementată, deci cu reglementată, fără probleme. Și putem să obținem anumite avantaje din... Vreau să spuneți acele materiale reciclabile, să primăria să doteze cu... O centrală care să facă, să producă metan și alte substanțe. Biogaz, ce spuneți, de ce? De căldură, biogaz, iese din ele și din metan, ce mai iese. Gândiți-vă că aici legislația te duce către autorizare și către a nu polua mediu, a nu... O stație dintre aia care spuneți dumneavoastră este foarte binevenită și mi-aș dori să o fac la Răcăciuni. Mini stații, mă rog. Din câte știu, există prin Ardeal sau știu unde există de biogaz, dar implică costuri în sensul de întreținere. Una la mâna, doar dacă poți să o faci și există finanțare, chiar am să mă interesez dacă există finanțare pe fonduri europene, fără niciun fel de problemă. Dar toate astea duc, nu poți face niciun pas fără să fii autorizat. Atât de mediu, cât și de sanitar, cât și din punct de vedere veterinar, absolut tot. Că nu poți să vii cu second hand să pui o stație de aia, să pui bine aigon, să arunci acolo, nu știu. Eu zic că, și domnul primarul a punctat foarte bine, dar în calitatea noastră de consilier, eu zic că trebuie în primă etapă și după ce avem infrastructura asigurată, să trecem oleacă la educarea populației prin... Acum să o facem, că la momentul ăsta nu avem educații prin colectarea gunoiului selectiv, prima dată. Să reușim să-l colectăm selectiv și după ce reușim să ne educăm, dar să avem și o infrastructură, adică să avem tomberoanele necesare, deci, aici, până ajungem noi la centrala, e cale lungă. Deci să nu spunem că nu avem. Ce să nu avem? Deci să nu cumva să spunem că noi nu avem ceva. Că domnul primar ne-a pus toberon la fiecare prost. Păi eu de asta spun, dar să reușim să ne educăm. Dacă Tăntălău a venit cu sacul de roșii și l-a pus în poartă acum, dacă noi nu ne educăm, noi înșine, noi, de la noi pleacă, să-l colectăm selectiv, de asta face, de aceea face domnul primar patru rampe, cum să spunem eu, să sintetizăm, în aceea patru depozite se face. La nivelul Comunei Răcăciuni avem o platformă de gunoi de graj care este funcțională, există autorizație de mediu, funcționează. Cei care doresc, fac un apel către cetățeni, care doresc să dea gunoi de graj, să-l duc pe platformă la dânsul, dar să-l pun ordonat cu capătul bucății, fără nicio fel de probleme, dar cei care nu au ce face cu gunoi de graj, rugămintea să nu mai ducă pe toate cotloanele, stabilim, să mă suni, e telefonul primăriei, poate să dea un telefon, venim și luăm gunoi de acasă, dar de graj. Gunoi de graj. A, deci gunoi de graj? Gunoi de graj, venim și luăm cu tractorul. Deci facem o programare. Formă, da. Facem o programare. Îl duci pe platformă, este platformă autorizată, fără nici fel de problemă. Acum suntem și facem activitatea asta, chiar lucrăm și azi, băieții sunt de la serviciul gospodării, sunt la câțiva cetățeni. Avem contracte încheiate cu firme care au profil zootehniei, ne aduce gunoi la platforma de graj. Gunoi de graj, da, aici nu aduce cărămiți și așa mai departe. Gunoi de graj. Îl luăm gratis, fără niciun fel de problemă, îl ducem în platformă, după care cei care vor să cumpere, după ce își face procesul de fermentație, se poate cumpăra. Foarte bine. Dar v-am zis, luăm gratuit, fac un apel la cetățeni, luăm gratuit gunoi de graj. Periodic, oamenii poate să scoată gunoi de graj la poartă sau... Nu, la poartă. Treaba lor. Ne anunță, venim, luăm, curățăm,
Îi duce cu noi la trece pe registrul de intrare și acolo că avem locarie și ne aduce care contribuie. E bine din punctul domnului primar, foarte bună inițiativă, este extraordinară. Noi asigurăm transportul. Nu e cu ei din curtea omului. Păi da, vedeți? Nu, și încărcat. Și încărcat. Omul dacă nu poate să... Asta este o șansă. Dacă sunt familii nevoiașe, dacă... Și încărcat. Când merg cu voia aia mică, încarc în tractor, duce... Îți permit, infrastructura asta să intre acolo. Cetățeanul trebuie să știe care o sprijin de ea, că ia cu voie campanii, fără niciun fel de problemă. Dar nu am amestecat. Nu am amestecat. Nu, foarte bine. Nu poți să duc nealoare acolo. Nu, e foarte bine. Eu asta vreau să punctez, dacă spuneți că documentația și promisiunea de drumul Ciucan, Gheorghe Doja este ok, ai ca să faci, pentru că să știți că este vital. Documentația puteți ușa. Dacă se rupi Berendești cumva, sau în altă parte, principala de fundă rădăciuri, aia rămân blocați acolo. Păi ce este documentația? Foarte frumos, foarte frumos. Drumul de la... Eu chiar am trebuie făcut. Trebuie făcut pentru că e vital. Dacă nu se face și se blochează cumva pe partea asta, 7.000 rămân acolo blocați. Vom pune... După ce vom termina cu infrastructura Ciucanului, Gheorghe Doja, Fundul Căciun și zona de Berendești, vom pune și emite o hotărâre de Consiliul Local în baza legii în care vom evita tonajul pe mașini. Asta fără, vă promit eu că vă fac, pentru că mi-au rupt calul, stricat șosele, dar faptul că am lucrat la infrastructura rutieră în alte sate, mi-au pus în cărcă câte mașini tonaje ale noastre. Dar nu, cei care cară lemne și cară lemne, da. Nu există o în Consiliul Local cu taxă de tranzit? Asta o să facem. Păi ar trebui... Dăm o Consiliul Local cu barieră frumos, la intrare în localitate, barieră la ieșire în localitate. Avem camere de monitorizare acum pe Răcăciun, să pot avizi celor care mai neortodox și așa mai umblă cu curții pe la oameni. Să știți că sunt montate camere la vedere în tot Răcăciunul. Nu spun unde, dar ca să nu fac așa și... Fiecare va plăti pentru ce acel cetățean care îi conform cu legea și care nu e disciplinat. Cei de la salubritate care au stricat tomberanele, să le... Da, aici am făcut o adresă, că de la operatorul care face servicii de salubritate pe comună, mai au angajați când ia utilajul ăsta, tomberanul ăla, adică când îl trântește salubrițele. Le-am făcut o adresă către ei. Am câteva tomberani și la Doja, un tomberon mare care mi-a stricat, sau trei, nu știu, acolo le-am făcut un vice și le-am făcut să vin să le locuiască. Foarte bine. Deci dacă avem sprijinul... Da, sprijinul aveți absolut pe partea mea total, dar Consiliul Local, la fel, orice problemă care aveți, rugămintea mea este acolo, în zona în care activați, să-mi aduceți la cunoștință și să vă implicați, să ne implicăm împreună în demersurile și în ceea ce trebuie făcut ca și Consiliul Local, ca și cetățean până la urmă. Și eu zic că dacă dă Dumnezeu și proiectele merg mai departe și merg în cursul cum sunt stabilite după grafic, nu o să fie probleme. Da? Foarte bine. Sprijinul Consiliului Local trebuie să-l avem pentru că suntem, de asta ne-a votat oamenii, ca să facem ceva pentru comuna asta și să rămână ceva după noi, că toți suntem trecători, nu suntem muritori pe aici în viața asta. Dar, încă o dată, eu aș vrea să vă mulțumesc pentru susținere. Mai avem o comisie de Comisia de Buget Finanțe, la fel acum a fost Comisia de Juridică. Jos s-a desfășurat Comisia de Învățământ. Mai avem o Comisie de Buget Finanțe, la fel. Trebuie să le luăm discuțiile cu consilierii care sunt în aceste comisii. Mulțumesc frumos, mulțumesc cetățenilor pentru înțelegere și sărbători fericite. Paște fericit!